2009, dacă mi-aduc bine minte. Am greșit. Nemaipomenit gândul acesta al cântării ca pasărea care strânge pui, ne-a condus Domnul. El, versetul 10, l-a găsit într-un pământ pustiu, într-o singurătate prietă de urle petricoșate, l-a înconjurat, l-a îngrijit, l-a păzit ca lumina ochilor lui. Ca vulturul care scutură cuibul, zboară deasupra puilor, își întinde aripile, îi ia și poartă pe penele lui. Așa a călăuzit Domnul singur pe poporul său. Amin. Dumnezeu să ne ajute să ne aducem aminte mereu de bunătatea Domnului și să ne înviorăm în sufletele noastre pe cărarea pe care mergem alături de El, înconjurați de bunătatea Lui, la umbra aripilor Lui. Să dea Domnul ca nimic și nimeni să nu ne facă vreun fel sau vreodată să plecăm din fața Lui, să părăsim prezența Lui fericită și binecuvântată.